înveți și poți să progresezi, compania ta crește. Modestia este un ingredient foarte important în atingerea succesului, pentru că îți deschide porțile cunoașterii. Nu te lasă să te simți good enough, adică că tu ești cel mai deștept și nu mai ai nevoie de nimic. Dimpotrivă, fiind modest, având întotdeauna urechile deschise și curiozitatea pentru mine este sinonimul inteligenței, îți dă șansa să înveți mereu cum să fii mai bun, cum să te transformi. Pentru că lumea nu stă pe loc, clienții tăi nu stau pe loc. În fiecare an mă duc la Food Service Summit, acolo înveți de la cei mai buni din economie. Ce s-a întâmplat în economia ospitalității în anul precedent? Care sunt rezultatele? Cum sunt conceptele noi? Care este designul cel mai dorit de Gen Z sau Gen Y, adică viitorii noștri consumatori? Având urechile deschise, ascultându-i pe alții, urmând modelele de succes, înveți și poți să progresezi, compania ta crește.